E greu, mă, să fii rege. Acum, mai ales în vremurile noastre. De ce? Pentru că... Păi tocmai acum mi se pare ușor. Că ai titlu și nu mai ai responsabilitatea. Bani ai, clar. Numai când văd așa oamenii, nu știu de ce, dar am o chestie. Îi respect pe bătrâni, dar când îi văd solemne așa pentru că nu mai au dinți în gură. Când stau așa. Da. Cred că au pleoapele lipite așa și s-au... Maestatea sa, regele. Eu acum nu știu, sunt, trăiesc în cercul meu destul de mic, dar mie îmi place foarte mult acest cerc mic. Și mi se pare că e mult mai valoros decât deciziile acestea importante luate la scară înaltă, stabilind prostimea, inteligimea și așa mai departe. Că zici inteligimea? E clar, zic că sunt în locul meu aici cum trebuie. Deci nu spui că nu ți-aș plăcut să fi fost așa rege sau... Nu. Nu? Nu. De ce? Nu prea îmi plac responsabilitățile, mă. Asta e faza. Nu prea îmi place să fiu responsabil și mai mult decât atât, eu intru foarte repede în panică când e într-un moment tensionat. Îți intră la panicos care dacă nu... Dacă vine cineva și era pe vremuri și declară război. Da, știi cum, deci mă lua prima, mi-ai stricat toată ziua, băga mea și picioarele. Dacă și... nu vrei război, trebuie să-mi dai... Da, îți dau, fac cumva să-ți dau. Și că îți dai seama că veneau toți, îi chemam pe toți consilierii, haideți, veniți. Dar ce trebuie să ne dați și, ok, nu ne mai mergem la război, ne dați jumate din județul ăla și pădurea și să violăm 200 de femei. Dacă nu război și omorâm mult mai mult și violăm mult mai multe femei. Păi știi care e faza? Păi asta o să și discutam cu oamenii. Uite ce ne-au propus ăștia. Eu zic să mergem. De așa le spuneam. Bă, uite ce ne-au propus ăștia. Au venit cu ideea asta. Deci au venit la mine cu păi declarație. Păi tot dumneavoastră ce a spus? Dar cu declarație de... Stai că nu i-am dat răspuns. Dar ce crezi? Că n-am știut ce să-i zic. Păi și lăsați femeile să fie violate ale noastre? N-am luat încă decizia asta. Păi eu v-am votat și eu v-am susținut. Stai un pic, că de asta am și venit să discutăm aici. Asta vreau să zic. Vi se pare exagerat? Hai să venim cu contraofertă. Păi, hai să venim cu o contraofertă. Păi ce, să dăm doar 100 la violat? Da. Adică hai să ne gândim la... Bun, hai să vedem. Cine e pentru 100? Cine e pentru jumătate din ce au zis ei să... Mă duc cu o contraofertă, să vedem. Hai. Numai eu? Cum lăsați femeile să fie violate, Maria ta? Am zis, am aruncat o cifră. Bun, 50. Hai, cineva pentru 50. Poate acceptă, poate acceptă. Mă duc cu o contraofertă, ideea asta. Merg cu nu, contraofertă. Vrem să mergem la război. Bine, mă, dacă sunteți încăpăționați, serios. A, băgați-mă în mormânt, asta vreți. Asta vreți, mă, să mă omorâți. Ce am... mi-era acolo, 50? Oricum erau violate. Luăm din alea violate deja, ca să nu mai... Oricum. O dată pe violat, săptămână vine, da, câte una și da, și violat. Ce să... Acum, bine, că vine străinul nou, că stai puțin. Da. Așa stăteam pe pace. Hai, în fine, vreți să mă omorâți, am înțeles. Gata, hai să nu mai... Domnul, nu mai. Mergem la luptă, mă omoară și aia a fost. Dar să știți că voi sunteți vinovați. Hai. Chemați voi la luptă, că nu mai simt de nimic. Mă enervează toată situația asta, frate. Toată situația asta mi-a stricat toată ziua. 1 martie, poftim mărțișor, frate. Declarație de război și nu acceptă ăștia 100 de